Bun venit la un nou episod, este aici Gianadarius, nu Gianadarius, el e Gianadarius. Salut! Nu uitați de un like, de un subscribe și ce mai vreți voi pe acolo și astăzi vom veni cu partea 3 din Survivor România 2021. Am face partea 3 aici, tot același parcurs, tot același, nu vine să-i zic. Deci, hai să începem. Nu uitați de un like, de subscribe. Uite, hai cu like, hai că e bine cum ai scris. Ești gata? 3, 2, 1 și... Sper să nu fie uitat cum se făcea. Era să pică în lapă, fără nicio problemă. Nu uitați să mergeți și la celelalte clipuri, să dați acolo un like. Ce? Nu taci. Bun, hai să coborâm în asta. A murit. Tu-ai murit? Tu, dă-te pe, dă-te pe, dă-te pe. Hai. Ce? Și vreau să vă mulțumesc pentru susținerea din ultimele zile. Am făcut 15 abonați și filmat pentru setup. Bă, vezi că a nimerit gaura. Ce, mă? Hai, muri, și am câștigat. Hai să punem slime-urile. Unde ești tu acum? Tu mori acum? Vrei să mori? Unde-i slime-ul? Acolo-i? Nu, că aici cred că l-am pus. Bă, aici era. No, bun, hai că... Hai, du-te, punem slime. Du-te, punem slime. Uite, s-am dat aici. S-am dat de acolo. Da, să închid. Ia, poți să pui. Bă, eram în survival și n-am murit. Am zis de sus. Poate mai sunt dracă. Eu mă trăiesc, adică. Bă, vreau să mă duc un pic în spectator. Nu, hai că mă duc să pun și eu slime-ul, du-te la start. Ai murit? Da. Nu? Stai. Dar ce faci pe spectator? Bă, de ce n-arată? Ce? Îmi la studia, bine și nu arată. Și ce am vrut să fac? Da, te aud. Am vrut să fac, să văd tipul de albine. Hai, ești gata? Stai să mă dau pe tine. Că până trebuia să scrie. Hai la start. No, bun, dacă câștig eu runda, dacă câștig eu acum runda, câștig 30.000 de euro. Dacă câștigă el, revenim cu partea 4. E bun, ești gata? Pune-te în groapă.
Bă, nu-mi place Game mode, asta. ești pe survival? Mm. Nu du-te acolo dacă ești pe survival, da, ești pe survival. Hai, 3, stai, 3, 2, 1 și... Ce te-am făcut? Bă, pistane, dă-le parc la pistane, hai. Ah. Bă, dar tu așa e tare pistane. Ce? Ăla știi cum avea. Iar nu luat față. Far și scurt. Ăla nu mai Mamă, cum am trecut de garduri. Instant. Aolo, hai cu slime-ul! Da, am și murit. Am picat pe slime, Darius. Și eu. Și tu? Da. Se repete runda. Da. Ce, nu? Vrei să câștig eu? Nu, hai. No, bun, pe oricum și am, tot eu am nimerit primul. Deci nu-i, deci am câștigat 30 videouri de la supraveghetorul câștigătorul Super 2021 de pe Minecraft. Dă-te pe la mine. Să facem un thumbnail așa de duminică. Da, bă, fă-ți creativ prima dată. Fă-ți creativ prima dată, mă. Și după aia dă-te pe. Acum îl dă-te pe. Așa, stai un pic. Așa. Deci gata. Stai. Așa, am făcut și thumbnail-ul. Deci nu uitați de un like, de un subscribe. Eu am fost Denis, el a fost Darius. Bă, să și tu ceva. Tu ai fost Darius. Bine, deci am fost Denis, el a fost Darius. Nu uitați de un like și subscribe și ne vedem la următorul episod. Pa, pa!